Azi e ziua soțului, nu? Dar noi am fost la un party de copii și când am venit acasă, a venit moșul la mine. Soțul meu mi-a luat, nu știu ce mi-a luat aici, mini body scrub set și mi-a luat șampon, că era pe ducă, Moș Crăciun, Moș Nicolae, ca să vedeți ce înseamnă, în loc să iau eu. Și pe lângă toate astea mai face și așa, acolo la cuptor, face ceva mâncare. Săracul nici de ziua lui n-are liber, nu. Viața, când ești căsătorit, n-ai nicio zi liberă și până la urmă așa ne dăm seama că am îmbătrânit. Vă pup, oameni frumoși, la mulți ani tuturor sărbătoriților, Nicolae. Sper că aveți o zi frumoasă și vă bucurați de sezonul ăsta așa frumos, cu luminițe, cu energie bună. Vă pup!